Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. În sfârșit am prins culoar să vin alături de voi. După o perioadă de absență, motivată, sigur că da, am motive obiective pentru care nu am fost alături de voi. M-au prins toate treburile din urmă. Pe lângă toate aceste aspecte, am urmărit cu sufletul la gură ce se întâmplă în această lume, informații pe care de-a lungul anilor vi le-am tot dat deja, pentru că trăim vremuri care ne tulbură, atât la nivel emoțional cât și mental, mai ales acum că ne pregătim de intrarea lui Uranus în Taur pe grada naretic, adică de urgență. Uranus în Taur va zvârcoli în acest moment piețele financiare. Așa cum am spus, și eu stau cu sufletul la gură pentru a vedea exact ce se întâmplă. Avem conflicte deschise care s-au declanșat neașteptat cu ghilimele, sigur că da, pentru că există un plan foarte bine implementat în spate. Neptun din Berbec joacă un rol foarte subtil în acest nou început și practic se schimbă lumea în care trăim, mai ales la nivel financiar. Toate conflictele din acest moment au ca scop direct, în principal, piața financiară, puterea, și este foarte important să luăm de acum încolo aminte sau să fim foarte atenți la tiparele care se tot repetă în viețile noastre, dar și în istorie. Pentru că ceea ce traversăm acum s-a mai întâmplat și la primul război mondial, s-a întâmplat și la al doilea război mondial. Sunt aspecte care se tot declanșează, sunt cicluri repetitive pe care omenirea le traversează, fie că ne învățăm lecțiile, fie că nu. Și acolo s-au întâmplat evenimente care au șlefuit și au conturat o nouă lume. Bursele, dacă pică, pentru că tot mă întreba cineva în această dimineață dacă a început criza financiară, nu ne anunță în avans. Pur și simplu ne vom trezi că totul s-a întâmplat de la un minut la altul. Nu spun că se întâmplă acum și nu vin să vă sperii, vă spun doar că lucrurile acestea cu Uranus pe grada naretic în Taur, cu Jupiter exaltat în Rac, cu Saturn și Neptun în Berbec, în mod evident șlefuiesc o nouă lume sau o nouă ordine mondială. Vom vedea cine va fi la cârmă. Recomandarea mea, modestă de altfel, pentru fiecare dintre voi, dacă doriți, sigur că dați țineți cont de asta, este următoarea. Să încercați să vă adăpostiți în orice formă considerați voi utilă. Fie că vorbim despre partea financiară, fie că vorbim la propriu, să încercați să aveți lucrurile în ordine pentru a nu spune ulterior că ați fost luați prin surprindere. Sunt detalii pe care, dacă le știm, putem preveni niște situații de criză majoră. Nu neapărat pentru că urmează o criză majoră, doar pentru a ne asigura că nu suntem luați prin surprindere. Să vedem mai departe ce ne aduce această săptămână. Nu voi intra în detalii astrologice pentru că în acest moment harta și la nivel astrologic, de fapt, întreaga lume fierbe. Asta este adevărul și oricine spune altceva este pe lângă subiect sau trăiește naiv într-o poveste cu prinți și prințese. Nu este cazul în acest moment. Sarea, foarte interesant, protecție și să alungăm negativitatea. Ce putem face în acest moment este să consolidăm, să păstrăm, să reciclăm și să ne asigurăm că reducem pierderile. Iar protecția, așa cum v-am spus, să vă protejați, să vă găsiți o metodă sigură de viață, de supraviețuire și de trai. Și da, acest canal are legătură cu tarotul, însă trăim vremuri în care, cu cât oamenii vor înțelege mai repede că toți suntem o putere, da, într-unul țipă toți, cu atât mai bine. De ce? Pentru că îl avem pe Pluton învărsător. Și acesta va fi drumul pentru următorii 20 de ani de acum înainte. Doar la oaltă, doar împreună. Albinuța, comunitate, cooperare și, uite așa, ne va fi drumul îndulcit, viitorul asigurat. Albina, comunitatea,
Foarte interesant și îmi vine în minte acel bazm, acea poveste cu sarea în bucate. Știți bine morala din spate. Sarea în bucate. La ce este bună sarea în bucate? Pentru că fiecare element din natură are rolul său. Așa cum și tu ai rolul tău, oricât de mic și de insignifiant te vezi. Rozmarinul. Reamintirea, loialitatea și corectitudinea. Sunt zile în care vei vedea cine ți stă alături și cine nu, sau sunt zile în care trebuie să iei taurul de coarne, pentru că tot am vorbit despre Uranus în taur. Trebuie să vezi exact despre ce este vorba, ce poți face în viața ta de acum înainte. Un lucru foarte, foarte important, vă pot spune ca prefață. Confortul personal va fi zguduit, tot ceea ce are legătură cu luxul, tot ceea ce are legătură cu confort și cu zona de confort. Pentru că Uranus în Gemeni va aduce un fel de adevăr brusc, golgoluț, însă și foarte mult haos. Și când spun haos, haos în care lumea va fi cumva cuprinsă de un soi de bipolaritate. Nu știi cu cine stai de vorbă, nu știi ce vei face peste 2 minute. Sigur că nu este o exagerare, este totul la nivel de metaforă, să spunem așa, însă bănuiesc că vom trăi și vom vedea. Rozmarinul este și o plantă medicinală care ajută părul, păr care este de altfel o extensie a sistemului nervos. Deci ai nevoie să-ți protejezi mintea și gândurile, în primul rând de algoritmii inteligenței artificiale, de tot ceea ce înseamnă medii de socializare. Închide tot și ieși în natură. Recunoștință, apreciere și armonie. Poate fi vorba aici despre cineva care în perioada ce urmează poate începe ceva, dacă iese din zona de confort. Și aici când vorbesc despre un nou început, poate fi o relație, poate fi o carieră, poate fi un nou loc de muncă, poate fi o nouă etapă din viața sa. Etapă care va avea nevoie de multe ingrediente. Sare, miere, rozmarin, adică condimente. Poate fi o perioadă destul de condimentată, dar pe care tu ai cum să o gestionezi sau va trebui să înveți să o gestionezi. Niște artefacte, informații care vor ieși la suprafață, vești și știri care vor șoca lumea. Pot apărea în această perioadă. Pe 17 intră Uranus pe grad anaretic și 17 este steaua și este și acel număr mistic, să îi spunem. 17 are legătură și cu omnisciența, cu clarviziunea, adevărul brusc, premoniții pe care le poți simți. Vei avea indicii. Te apasă ceva, privește bine în jur pentru că vei avea indicii. Avem 9 de cupe, justiția, pajul de monede pentru săptămâna aceasta, 5 de bâte și faetonul. Oricât de greu ți-ar fi, înaintează, pentru că înapoi nu ai cum să mergi. Asta ne spune energia din această săptămână. Există o oportunitate formidabilă să începi ceva nou, însă echilibrat, sub o formă în care trebuie să-ți pese. Trebuie să-ți asumi responsabilitatea asupra propriei tale vieți. Există aici o persoană care vrea să facă dreptate în ceea ce te privește sau tu ar trebui să îndrepți niște lucruri, să corectezi niște lucruri în viața ta, în rutina ta, la nivel de sănătate, în toate aspectele vieții tale. Trebuie să fii atent și vigilent, să încerci să îți
calculezi sau să îți pregătești, să îți planifici mai vigilent pașii ce urmează. S-ar putea să ai aici o confruntare sau este acea perioadă în care ar trebui să îți amintești de toate lecțiile, de toți oamenii, mai ales de hater sau de aceia care nu ți-au vrut binele până acum pentru că ei te-au învățat pe tine ceva. Pe de altă parte, unii dintre voi aici s-ar putea să aveți parte de gelozie și de invidie în preajma voastră, la locul de muncă, din partea cuiva, tocmai pentru că voi aveți acest talent pur de a face lucrurile să se întâmple. Cum voi puteți să rezolvați niște lucruri și oamenii care vă invidiază nu pot? Poate fi vorba și despre conflicte pe care le putem depăși prin a ne ridica vibrația, adică prin a avea încredere, prin a fi oameni buni atunci când putem, unde putem și cu cine putem, indiferent de ce naționalitate, ce se întâmplă în jurul nostru, pentru că toată această idee de naționalitate, de popor, de limbi străine și așa mai departe, este o metodă de a manipula sufletele oamenilor. 9 de cupe, o dorință îndeplinită, o metodă prin care să corectezi ceva, o stare de mulțumire și de beatitudine. După o îndelungată luptă, după un efort deosebit, după îndelungi încercări, progresezi, avansezi, se întâmplă ceva, se mișcă ceva, dar către direcția pe care tu ai manifestat-o, pe care tu ai simțit-o, pe care tu ai gândit-o. Așadar, atenție la gânduri, pentru că de multe ori manifestăm ceea ce suntem, nu ceea ce ne dorim. Poate fi vorba despre o împăcare pentru unii dintre voi, acolo unde exista multă pasiune. Despre iertare pentru unii dintre voi, acolo unde a existat un conflict. Moartea. Traversăm niște momente istorice la care trebuie să ne adaptăm. Mult spus trebuie, la care important este cum ne adaptăm și cât de repede ne adaptăm. Pentru că nu vom fi lăsați pe din afară. Cei care reușesc să se adapteze și cei care sunt responsabili, sunt mulțumiți cu ceea ce au, reușesc. Se va cerne, da? Se va cerne situația. Este un fel de selecție naturală, într-adevăr. Pajul de monede vine cu o ofertă, vine cu niște planuri pentru care va trebui fie să lucrezi foarte mult, fie ți se vor pune bețe în roate, piedici, sau va trebui să ocolești, să găsești o modalitate foarte strategică de a implementa ceea ce îți dorești. S-ar putea să ai la locul de muncă niște oameni care te supără, însă situația se poate remedia sau poți trece foarte bine peste aceste provocări. 4 de cupe. Ce văd aici la nivel general este următorul aspect. Oamenii continuă să refuze realitatea, continuă să refuze evoluția. Există aici cineva care te-a refuzat, care nu a fost mulțumit sau care a fost veșnic nemulțumit. Ori tu ești veșnic nemulțumit de ceva anume, ori există cineva care este veșnic nemulțumit de tine sau de viața voastră sau de modul în care tu prestezi serviciile sau de modul în care tu îți faci profesia, profesezi, activezi la locul de muncă. Acele lucruri se pot îndrepta. Depinde doar de tine cât de optimist ești și cât de vizionar ești. 6 de bâte. Așa cum am spus, acele lucruri se pot îndrepta. O ofertă refuzată este practic o nouă șansă către altă oportunitate mult mai bună. Ai un câștig de cauză, se deblochează ceva și la nivel financiar, dar și la nivel de sănătate, mulțumirea. Mulțumește corpului tău că te ține, fii bucuros, iubește-ți corpul, vorbește cu corpul tău și vei vedea că te ajută și te poartă. Corpul tău este o biotehnologie formidabilă, este cea mai puternică biotehnologie din această lume. Știe să se regenereze singur dacă îi dai comanda potrivită. Magicianul. O săptămână în care să știți că acei oameni care și-au făcut treaba, care au învățat lecția, care au descifrat modalitatea în care a lucrat Uranus în Taur, și anume faptul că nu trebuie să fii risipitor, că trebuie să-ți faci un plan, că trebuie să ai un buget, că trebuie să fii vizionar, că trebuie să pui
deoparte anumite lucruri, vor avea mari câștiguri de cauză. Pe de altă parte, este vorba despre energia lui Jupiter în Rac, care îți poate aduce foarte mult deodată. Este și o săptămână încărcată la nivel energetic, în care se întâmplă foarte multe lucruri. Unii dintre voi veți fi foarte ocupați, oricât de obosiți, să spunem că ați putea fi aici, oricât de mult v-ați dori voi să vă eliberați programul, s-ar putea să nu fie cazul, ci să fie nevoie să vă prezentați pretutindeni, acolo unde prezența voastră este necesară. Și lumea. Se închide un ciclu puternic în următoarea lună și jumătate pentru tine, pentru mine și pentru noi toți ca și colectiv. Este o oportunitate prin care putem să ne eliberăm de vechi. Putem să ne eliberăm de o putere care ne-a ținut subjugați. Și aici, când spun despre o putere care ne-a ținut subjugați, este vorba despre sistemul financiar, pentru că banii sunt ochii necuratului. Banii, pe lângă religie și pe lângă multe alte lucruri, sunt forma de control asupra omenirii. Ai timp să faci anumite lucruri. Aici sunt și niște tranzacții comerciale. Mercur este guvernatorul negoțului și guvernatorul comerțului, dar aici Mercur indică și niște deplasări. Deplasări pe care ori nu le poți face și trebuie să te bucuri, ori reușești să le faci și asta îți aduce mare fericire. Lumea indică și ea la rândul călătorie, dar indică și curaj. O acțiune colectivă foarte curajoasă. Vom vedea foarte multe mișcări ale maselor de tipul posibil revolte civile, război civil, pentru că Uranus în Gemeni va aduce și aceste lucruri. Dar sprijină Pluton în Vărsător toate aceste demersuri, pentru că Pluton în Vărsător este puterea oamenilor. La nivel personal aici închei niște chestiuni sau se reglează niște conturi. La nivel financiar, după îndelungi dezbateri, după îndelungi demersuri, încasezi niște bani sau îți faci un plan. Poate unii dintre voi plecați în concediu sau reușiți să faceți o achiziție, o vânzare, o cumpărare, o închiriere. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre a vă trasa o listă de priorități, pentru că nu puteți face toate lucrurile deodată, ci trebuie să parcurgeți anumite evenimente din viața voastră, dar în etape, așa cum sunt afișate aici în etalare. Sarea se folosește pentru ceva, mierea pentru altceva și condimentele se folosesc pentru cu totul și cu totul altceva. Aceste lucruri vă pun pe voi sub adăpost. Trebuie făcut un plan foarte clar. Există la nivel de relație aici o persoană care planifică în etape fiecare pas pe care îl face. Sunt niște demersuri, dar este o victorie. Deci cineva plănuiește și are și o victorie în consecința planului făcut. Voi veți ști mai bine despre ce este vorba. Pentru alții dintre voi este totul despre iubire, iubire, iubire. Cineva te vede irezistibil, nu-ți poate rezista, este tot ceea ce îți dorești tu. Fiecare are un alt interes, suntem mulți, dar energia generală colectivă spune că a venit timpul. Și vă mai spun ceva și va rezona cu voi, cu mulți dintre voi, cu unii poate deloc, a început. A început tot ceea ce am vorbit în ultimii 3 ani. Lumea este deja separată și asta s-a încercat. Dorința ta este îndeplinită. Trebuie să renunți la ceva. Pentru alții dintre voi, mesajul este următorul. Nu renunța la visul tău. Poți vedea visul cu ochii. În sfârșit reușesc ceva. În sfârșit reușești ceva. Vegetarian, într-o formă foarte naturală. Selecția naturală despre care vorbeam, care se întâmplă în acest moment în lume și timpul perfect aliniat. Avem foarte multe tranzite complexe. Planetele acestea, la nivel energetic, sunt plasmă, frecvență, sunet, vibrație. Se transmit impulsuri electromagnetice către noi pentru evoluția noastră. Sau noi descărcăm, fiecare dintre noi în parte, aceste mesaje, aceste frecvențe planetare, plasmatice, în funcție de ceea ce gândim, de
conștiința noastră. Se face o selecție naturală și este totul aliniat, să știți. Atenție la trafic și la discuțiile din trafic. Lupul singuratic. Încredere, ghidare. Să ai încredere în tine și să fiți atenți în perioada ce urmează pe cine ascultați, de cine ascultați, pentru că vor apărea mulți profeți, mulți oameni care vor spune multe. Însă adevărul este doar în interiorul nostru, nu în gălăgie, nu așa în mintea noastră, în tăcere, în întuneric. Și eliberare, libertate. Tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru acum are ca scop libertatea la nivel de spirit. Comunicare, dialog, vești, note de informare. Și cineva care vrea să intre în contact cu tine este inevitabil. O perioadă care poate a fost încărcată de tensiune sau plină de tăcere, o persoană care poate până acum nu a putut vorbi cu tine, care nu te-a putut contacta sau ești în siguranță, poți vorbi, spune adevărul, spune ceea ce ai pe suflet. Cineva care poate acum să recunoască niște lucruri față de tine sau în sfârșit își dă seama ce însemni în viața sa. Pentru alții dintre voi sunt tranzacții comerciale, noi planuri de business, noi strategii sau ar trebui să-ți faci un plan așa cum poți, atât cât poți, dar fără să fii surprins de ceea ce se poate întâmpla mâine și sigur că totul este în acest moment foarte imprevizibil. Să vedem ce ne spun și talismanele. Știu că la mine citirile sunt complexe, dar nu trăim vremuri simple. Cine vrea mesaje mai simple se pot găsi probabil pe alte canale. Ceva legat de apă poate fi aici. O informație care te încălzește. O veste bună. Noi descoperiri arheologice, cum au fost cele legate de piramide. Se sparge gheața. Semnezi un contract, vinzi ceva, cumperi ceva, discuți cu cineva, începi ceva, se sparge gheața. Auzi ceva ce te încântă. Auzul, mirosul, cele 5 simțuri, trebuie să treci dincolo de asta. Trebuie să treci dincolo de cele 5 simțuri, pentru că vremurile vechi apun. Începe o nouă lume. Nu te da bătut, uite, este timpul. Și nu am luat acest inel. Este timpul. Cineva nu s-a dat bătut. Cineva încă se gândește la tine, încă te dorește sau nu se dă bătut. Sau mai mult decât atât, într-o situație conflictuală, să știi că persoana cu care ești într-un conflict nu se dă bătută. Și ar trebui să ignori această persoană sau să te protejezi de această persoană pentru că nu este de joacă. Vorbiți pe aceeași limbă cu calm, te înțelegi cu cineva, dar trebuie vorbit cu calm, negociat cu calm. Uite, Uranus în Taur mai aduce o șansă acum când intră pe gradul anaretic, gradul 29 Taur, mai aduce o șansă pentru aceia care știu ce fac, să termini ceva, să faci ceva, să pui în aplicare un plan. Pasărea Phoenix și un cățel, un prieten de nădejde te ajută să schimbi o situație. Cunoști pe cineva, dacă ești singur, prin intermediul unui prieten. Sau un prieten se schimbă, cineva face niște promisiuni că se schimbă. Dar se poate ține și de cuvânt. Pentru că de această dată este ușor, este natural. Aici este cineva care poate scăpa de o senzație apăsătoare, de tensiune arterială. Lucrurile sunt mai liniștite în perioada ce urmează. Da, perioada
aceasta, deci începând de acum și până în perioada sărbătorilor de iarnă, se vor întâmpla niște lucruri, vom avea și planete retrograde atunci, sunt niște puncte foarte importante care șlefuiesc din aproape în aproape viitorul. Atenție la tratamentele pe care le luați, pentru că pentru unii dintre voi, cu cât luați mai mult, cu atât își fac mai puțin efectul. Pentru alții dintre voi se poate rezolva și pe cale naturală, ori prin masaj, prin terapie, ceva de genul acesta. Prietenie sau se închid niște acorduri, niște tratate de pace. Ești minunat. Atenție că unii dintre voi s-ar putea să aveți interferențe din exterior și să aveți prieteni geloși. Pentru alții dintre voi, partenerul de viață s-ar putea să fie puțin gelos sau poate fi puțin geloasă. O situație care se poate repeta, se poate reînnoi, o conexiune, reconectare cu cineva din trecut, cu un prieten drag sau cu cineva cu care poate ați mai avut o relație. Toate pânzele sus, ai toate șansele. Uite, Jupiter în Rac te ajută să te extinzi, dar Jupiter acesta în Rac este o sabie cu două tăișuri pentru că lucrează cu materialul clientului. În Rac este la noi acasă, în casa fiecăruia dintre noi și extinde. Dar extinde ce facem noi, conștient sau inconștient. O absolvire, închei ceva, ai învățat ceva, ai experiență de viață. Sau aici doi oameni ajung la aceeași concluzie înțeleaptă. O relație armonioasă, o relație cu scântei, multă pasiune sau se ajunge la o concluzie înțeleaptă că poate așa nu se mai poate, dar puteți interveni punctual acolo unde există provocări. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Vă mulțumesc tuturor pentru că reveniți aici de fiecare dată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!